Bine ați venit la un nou vlog. Astăzi să vă arăt cum să vă jucați la Bankpol. Și să dăm pe... Eu am bani 5.000, cred 500, 5.500. O să dăm pe 200. Cu cine oare o să mă joc? Așa. Așa, să dăm... Două am băgat în prima. Două din prima, mamă! Să fiu sincer, nu sunt de convins. Adică, vreau să știu, aș vrea să vorbesc cu el. Să vedem că cine va câștiga. Aproape am băgat apoi două. Aș vrea să știu un detaliu, aș vrea să vorbesc cu el. Haideți să sunăm acum, haideți să vorbim cu el acum. Mamă, am băgat neagra. Alba, adică. Să nu uităm, eu am 4, că și el 1. Nu-i mai bun decât mine. Ați văzut, eu am băgat aproape 2. Și nu s-a reușit ca să bag 2. Așa, să vedem dacă mă ia prostul ăsta de la țară. Uite, maimuța. De ce nu se înțelege că a fost pentru fiul meu? După banii lui fiul meu, pentru că se știe... Dacă vreți ca să vă jucați cu mine, căutați Luci Bossu, asta e poza mea. Asta e poza mea. Să nu uităm. Eu o să câștig, sunt sigur, foarte sigur, eu o să câștig. M-am jucat aproape de 3 ani la jocul ăsta și de aceea am băgat 3, 2. Să vedem ce poate ăsta. Să vedem ce poate. O să mai fac meciuri din ăștia, chiar foarte frumoase. Bravo, tata! Am dorit să prevenim să nu se întâmple iarăși cum s-a întâmplat și cu celelalte două. Recunosc că am avut tot timpul o problemă cu mine, dar mă am zis să fiu capabil să previn. Am avut tot timpul din păcate, el o să câștige, pentru că am crezut că asta o să meargă, dar nu a mers. Angel nu se bagă, o să bagă aia albă. Ce-i cu el? Vreau să-l cunosc și eu. O să fac o masă și o să vă invit la o bere. Ideea este alta. Din păcate, n-am reușit ca să câștig. I-am dat pe la tecă. O să vă promit că o data viitoare să câștig. Nu uitați ca să apăsați clopoțelul, like, de dacă v-a plăcut ce v-am arătat, că am băgat 2 din 2. Să vedem. Așa. Da, sunt banii tăi pe care îi câștigi. Da, dacă vreți să vă descărcați jocul, se cheamă 8 Bankpol. 8 Bankpol. Pe toți banii mei, du-te, bă. Hai. Ați văzut cum ca să dați, ca să băgați 2 și nu uitați ca să vă abonați, ca să apăsați clopoțelul și ca să dați un like. Vă pup!